Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod de Fortnite. V-am promis că o să filmez Roblox, doar că la ce trickshot-uri am făcut ieri, aș mai avea chef de niște trickshot-uri pe Fortnite, așa că nu uitați să dați un like, subscribe. Da, iarăși, mă rog, răcit. Mai am puțină răceală, nu neapărat multă. Și da, hai să trecem la treabă. Share să vadă și prietenii voștri, nu mai știu dacă am zis, dar mă rog, nu mai contează. Nu s-a mai făcut niciun update, nimica. Așa, cred, da. Nu s-a mai făcut absolut, ia să vedem, s-a băgat ceva nou pe item shop. S-a băgat asta de... Ok, îl știu. Și asta. Ok. Deci nu s-a băgat mare. Nu s-a băgat mare chestie. Dar bomberul s-a băgat. Da. Parcă n-am chef acum să-mi bag V-Bucks. Mă rog, s-a băgat iarăși magma. Da, nu prea s-a mai schimbat nimic pe shop, așa că hai să trecem la treabă. Dăm pe solo. Solo duo. Și da, trecem la treabă. Ok. Ne-a băgat în match și așteptăm. Stai să dau camera mai... Opa! Era să facem face reveal. Nu facem face reveal. Sau stați să dau și mai așa. Cine știe. Dau rage și când vin în față îmi vede și fața. Ok. Nu muzică copyright. Ok. De fapt, hai să scăpăm de ea. Ok. Hai să mergem... Să mergem aici. Nu știu de ce, dar hai să mergem aici. Bă, văd că a venit ceva lume aici. Este timpul să o ucidem. Așa că, cum o să facem asta, e bine vedeți chiar acum. Mai întâi deschideți un chest. Nu prea mi-a dat mare chestie. Luați. Ia eu flare gun-ul. Bomba! Mamă, rectână l-am dat. Ata, mort. Nu. Dai. Ok. Oh god. Ok. Bun, și după aia avem asta. Da, ușor să fac victorii royalurile. Mă rog. În ghilimele să fac ușor, că ați văzut că n-am mai făcut de câteva episoade și abia când am postat episodul ăla cu trickshot-uri am mai făcut. Stai.
Oh! Hai. Oh, unde dispărut? What? Ok, și ceva, trebuie să ne băgăm tryhard cu ăștia, că văd că numai ei sunt. Numai eu iau ușor băieții. Așa că o să mergem în aici. Sau să mergem, nu știu. Habar n-am unde să mergem. Așteptăm să ne bage. Deci nu știu. Hai că revenim când ne bagă. A dropat unul coroană și am vrut să merg la el, dar din păcate a început meciul. Haideți să sărim și să mergem în Rocky Rails. Sau aici, hai să mergem la Clătită, unde am fost cu Marco în episodul ăla. Nu știu, l-am pus pe canal, parcă da. Parcă e episodul cu m-am dus cu Marco. Da, e cu episodul cu m-am dus cu Marco la Clătită. Așa că... Și că pe aici era Clombo. Doar că acum nu prea îl mai văd. E, clingăre. Aoleu. Bă, că mă explodez singur. Am înțeles. O, stai că mă mor iarăși singur. Ok. Trebuie să mâncăm astea. Level up și acum hai să dăm... Să omorăm iarăși level up. Clătită. Și vă o să iau pistolul ăsta. Nu știu la ce o să ajute, dar îl iau. Și acum hai să ne cărăm de aici, pentru că nu mai avem ce să facem. Și acum singura armă cu care putem face trick shot-uri este acel pistol, după cum bine ați văzut. Așa că pe ăla ne bazăm. Oh, nu, voi. O să fie urmărit tot meciul de proștii aia. Mașina lor neagră. Primesc mesaje. Mai contează. Mulțumesc pentru 33 de abonați, că am văzut că s-au abonat cineva nou. Și da, mulțumesc pentru fiecare abonat nou, dacă vă întrebați. Dar că toți suntem în Tilted Towers, hai să vă arăt un secret pe care cred că vi l-am mai arătat. Ok. Gata. Avem aici și un shotgun. Heavy shotgun-ul. Și acum rămâne doar să mergem la playeri. Și au niște mănuși de lui Spider-Man. De lui Spider-Man. Mai vă arăt un secret cu ocazia asta, să iau astea. Secretul ăsta mi se pare că voi l-am mai arătat. Și îl știți și voi, cred. Ok. Oh god.
Bă! Stai să închidem radio-ul. Și să mergem după el. Hei! Trecem cu A! Stai că am văzut ceva legendar. Hai mă, ce e legendară? Drake map. În partea aia. Nicio problemă. Fii atent la asta. Du-te, boss! Trebuie să nu rat. Bă! Stai, bă, nu te du! Am înțeles. Noroc să a fost cu papul ăsta în față, că altfel nu știu unde mă trezeam cu ATV-ul. Puteam să sar pe aici, dar nu contează. Să nu-mi spui că e cineva aici. Ok. Ok. Bun, deci ăsta îmi trebuie. Ăsta îmi trebuie. Și în felul următor, chug splash-urile mi le dau acum. Și ăsta îl iau așa. Perfect. Și ceva, hai să luăm materiale. Bine, nu o să iau multe. Cam atâtea. Acum hai să revenim să batem playeri. Așa că la treabă. Fugi. A, nu boți. Mă refeream bătaie cu playeri adevărați, nu cu boți. Și vreau un ATV cu mai multă benzină. Și haide. Wow. Alo, flip. Gata, am văzut. Pe ei! Sunt lângă tornat, gata. Dai. Oh my god! Oh my fucking god, cum a fost asta? Oh my god! Ați văzut asta? Wow, cum l-am putut să-l iau. Cum l-am putut să-l iau, da. What the fuck? Bă, bouncer-urile chiar s-o pe. Wow, nu m-am așteptat la asta. Ok. Am făcut și un trick shot, se pare. Pentru episod, bineînțeles. Nu pentru la școală. Player. Am nevoie de playeri. Player, am nevoie de... Dar voi vine să credeți că am tras pistolul la întâmplare. Am tras la întâmplare.
Și cumva l-am nimerit. Dar simt că în casa asta ceva nu miroase bine aici. Ceva nu miroase bine. Ceva nu e în neregulă în casa asta. Ceva. Sau ceva, lasă mănușile. Oh, cât damage mi-a putut să-mi dea. Mi-a scăzut-o shield-ul. Oh god, fugi. Spider-Man, Spider-Man. Player, bine, mă refer că mai întâi să-mi dau shield și după aia playeri. Uite. Dăm ceva de rău de heal. Nu ăstea de heal. Clombo! Ce faci? Aoleu, ești nervos, nu ești. Ce faci, mă? Fuman, aoleu. Opa. Cineva a alertat ăia. Clombo, știi ce avem de făcut, nu? Pe e... Aoleu. Boții trag în mine. Clombo, trebuie să te sau? Clombo, trebuie să te părăsesc. I-am dat la unul câteva damage. Ăsta e ATV-ul meu de atunci. Și acum trebuie să mă uit după ceva de heal, de shield. De shield îmi trebuie mie. Să-mi dau heal de la shield. Nu găsesc. Mini. Ok. Thank God. M-a auzit ceva. Auziți și voi? Ce s-a auzit? Ce s-a auzit? Ca și cum ar deschide ușa. Nimic pe aici. Fuck! Vede la legendar. Las că... Fiți atent. Victory Royale aici. Bun, și... nu o să filmez partea asta, dar vă promit eu că până începe meciul o să încerc să fur o coroană de la ăștia. Și ăla are soldatul OG. Ok, n-am găsit o coroană, dar hai să sărim în noua locație, în ghilimele.
sau The Grotto 2.0. Hai să sărim în The Grotto 2.0. Bun, iată că am aterizat și în The Grotto 2.0 și... Ăsta e WC-ul de la... Seif. Oare merge accesat? Eu că mă fac prieten cu unul. Sunt nebun? Ia, hai că mergem cu el. Să vedem ce vrea mai anume, dar o să iau eu această armă. Și fiți atenți ce am de gând să fac. Fiți atenți ce o să fac. Unde e? Unde e? Ha. Gata. Gata, boss. Na. Doamne, ce troll sunt și eu. Dați un like dacă v-a plăcut ce am făcut. Bine, nu cred că îi place nimănui ce am făcut, dar las acum, nu mai contează. Nu mai contează. Eu vreau un sniper. Vreau un sniper. Să vedem partea împușcători. Mergem la bătaie! Oh, God. Nu am chef acum de voi. Îl vedeți pe The Rock? Ata. Mort. Ok. Oh! Ce țintă are mă ăla? Bă, dar ce țintă? Tu te crezi mecher? Aoleu, ce e aici? Coleg keycard. There's the keycard. Ce keycard, bă? Nu zic că e pentru safe. Eu nu te cred că ăsta e pentru safe. Aoleu. Deci eu nu te cred că ăsta e pentru safe. Atunci pentru ce e keycard-ul? Pentru ce e keycard-ul? Asta nu înțeleg eu.
Pă bun acum, pentru ce e keycard-ul? Adică, bine, mă rog, în ghilimele keycard, că ăla nu prea e keycard. Da, las acum. Gunnar. Hopa, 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 hopa. Mori, Gunnar. Mori. Mori. E ce să zic, te enervezi tu acum. Hai aici. Oh, le vine zona. A, da, sunt în zonă. Sunt în zonă, deci nu-i problemă. Hai, un sniper... Un sniper... Stați puțin. Ok, gata, am revenit. Holy moly, macaroni! Era să mă omoare playerul ăsta stupid. Stai. Ok, gata. Sniper este, nu e legendar, dar e un sniper. Ok. Hai să luăm și de aici aurul. Nu mai am chef de bătaie. Ia. Până vedem dacă este cineva prin toaleta asta. Ne uităm după tipi care se joacă Fortnite. Pe acolo nu văd pe nimeni. Nu. Ok. Iată. L-am dat jos pe Spidey. Ok, și acum
Trebuie să facem trick shot-uri cu sniperul. S-a auzit ceva din WC-ul ăla. Nu se mai aude nimic din WC. Eu nu știu ce l-a lovit. Oh, fuck. Oh! Fuck. Bă, habar n-am ce se întâmplă dacă mă întrebați. Dacă ziceți ce naiba se întâmplă aici, nu știu să vă răspund. Mamă, dar întârzi glonț până la el. A fugit.